Senatorul hunedoran Vasili Căpotecă și-a depus ieri candidatura pentru un nou mandat în Parlamentul României, însoțit de colegii din cadrul Alianței pentru Unirea Românilor din județul Hunedoara. Senatorul Poteca a declarat că este un moment important în drumul său, dar și al candidatului AUR pentru alegerile prezidențiale, George Simion, pentru a reprezenta interesele românilor și de a aduce schimbările de care România are nevoie. Moment emoționant și important pentru senatorul hunedorean AUR Vasili Căpotecă. Acesta și-a depus ieri candidatura pentru un nou mandat în Senatul României, susținând că țara are nevoie acum, mai mult ca niciodată, de lideri care să înțeleagă nevoile reale ale cetățenilor și să promoveze o guvernare responsabilă. Încep prin a le mulțumi tuturor celor care sunt prezenți aici astăzi și celor care nu sunt prezenți, membrii AUR, pentru că, până la urmă, noi suntem expresia ceea ce ei sunt astăzi în județ și în această țară. Nu puteam și nu putem să fim prezenți aici dacă ei nu și-ar fi dorit să susțină partidul și să creadă în valorile pe care acest partid l-a dezvoltat. În al doilea rând, trebuie să spunem un cuvânt de mare mulțumire pentru președintele partidului, George Simion. Ca și noi, se găsește în această luptă și noi trebuie să susținem în această luptă. Astăzi ne-am deplasat la viteza 3-a, sâmbătă ne-am deplasat la viteză maximă, înconjurând Deva și încercând să le spunem cetățenilor Devei și Hunedoarei că noi suntem aici și că vom fi aici și că vom lupta pentru ei. Domnul președinte a dezvoltat deja un cuvânt de parlamentar, un discurs de parlamentar, amintind valorile AUR. Pentru noi, cea mai importantă valoare sunteți voi și pentru noi, cea mai importantă valoare este până la urmă familia, până la urmă societatea, până la urmă prezența noastră între cei care își doresc astăzi o schimbare cu adevărat în România. Le urez colegilor mei mult succes, le urez o campanie ușoară, plină de reușite la final. Alegerile parlamentare din acest an vor avea loc în data de 1 decembrie, de Ziua Națională a României.